For the years to come, the worldwide goal of Special Olympics is to reach 150,000 athletes volunteering and being given roles of responsibility in their local Special Olympics programs, making them more ready for jobs in their local program or in their local communities. An example of programs that prepare athletes for the labor market can be found in Special Olympics Romania. We have here a lot of activities that support the development of individual skills towards employability. Within the project, all Special Olympics activities are combined. The employability program is another service created to meet the athletes' needs. Eu caut o muncă de lucrez, ce pot lucrez, nu caut mereu. Vreau o muncă, nu cer banii mei, nu stau părinții mei, nu caut o muncă. In 2012, the Romanian project aims to share best practice and help more programs and more regions meet the strategic goal of preparing athletes to live independently in the community, as well as to hold jobs in Special Olympics. During a Special Olympics competition, employability skills assessment is fully and seamlessly woven into the day. 40 Special Olympics athletes took part in BOCE competition, healthy athletes screenings, skills assessment and rower psychomotor test evaluation. This is the first step towards making them ready for a job. The second step is an individual follow-up and one-on-one guidance from a mentor. Tu îți dorești să muncești? Da, eu doresc. Vrei să muncești? Da. Ce calificare? Ce scrie pe diploma ta? Zugravă, vopsitor. Special Olympics Romania organizes job fairs and an opportunity for athletes to interact with potential employers. Suntem la al doilea târg în București, târg al locurilor de muncă pentru persoanele cu dizabilități intelectuale. Eveniment la care noi am invitat atât angajatori dornici să integreze pe piața muncii tineri absolvenți ai școlilor de alte și meserii. S-au pregătit spre a veni la acest eveniment și au pregătit CV-uri, au fost consiliați de colegii noștri de la biroul de angajare din București și au venit astăzi să-și lase CV-urile și să vadă ce oportunități au. Noi avem 5 angajați la fabrica noastră de la Sibiu. Am numărat un număr de 50 de CV-uri. Mi se pare impresionant că a venit un număr atât de mare la acest târg. Chiar dorim să le dăm o șansă. Special Olympics Romania and its local partner Motivation Romania succeeded to include some of the athletes in the labor market. Those who are offered job experience received the support of a job coach. Ionuț received this kind of support for 2 weeks at his workplace. Having an occupation gives the athletes more independence and the sense of belonging. Ne-a luat în bază de date, contactați de angajator și Ionuț a fost angajat la Oșan. So, the results of the employability program are appreciated by athletes, parents, employers and, in the end, by society at large. At a gala event in Bucharest, employers of individuals with disabilities were highlighted and recognized. De când lucrați cu cei doi tineri? Cu cei doi tineri lucrăm cam de 1 an și jumătate. Sunt 2 tineri foarte conștiincioși, preocupați, s-au integrat foarte bine în rândul echipei noastre. Asta vreau să întreb, cum se lucrează cu ei? Foarte ușor. Doamna Gavrilă e simpatică acum pentru că suntem la televizor sau spune adevărul? Spune adevărul. Și asta este. Felicitări! Mulțumim, bravo! Mulțumim, poftiți!